La mine prin buzunar e casa de schimb valutar. Schimb banii și femeile, cum îmi schimb șosetele. A venit regele, e mare petrecere. Am scos banii de la bancă să-i arunc pe pat. Dragonii se nasc dragoni, împărații stau pe tron. 1000 de euro, păcurul tău că-i mișto. Cu 100 lei cumpăr 1000 de femei. Eu nu țin în portofele, eu țin portofelul în ei. A venit iar regele, e mare petrecere.